Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să fac o prăjitură. Deci o prăjitură cu 4 foi și 3 creme. Pe timpul se chema prăjitura Domino. Acum denumiți-o cum doriți. Am pus aici 500 de grame de untură. Aici am pus așa 100 de grame de unt și o lingură de untură, care o pun aici peste făină. Am topit-o, ați văzut, după cum ați văzut, am topit-o. Așa, punem puțină sare, 2 zahăr vanilat sau vanilinat, că nu știu să mă bâlbâi. Hai că mai îmi trebuie o lingură. Îmi trebuie așa 1-2 linguri de zahăr, un pliculeț de drojdie uscată de 7 grame, să spăl asta de la zahăr, și punem 2 linguri bune de smântână, așa. Și acum lapte punem cât cuprinde. Opa. Și 2 gălbenușe. Una, 2. Puteți să puneți, ori puneți 2 gălbenușe, ori puneți un ou întreg. Eu pun 2 gălbenușe, folosesc amele și mici, dar albușul folosesc pentru crema de nucă. Așa, facem un aluat, ca să pun puțin lapte ca să mi-l lege. Fac cu mâna, că mai bine fac. E o rețetă foarte veche, dar mie mi-o place, că e foarte bună. Deși, cum să zic, e bună că rezistă mult. Mai ales și pe... Mai punem lapte, că atunci el se leagă mai bine. Și pe sezon de vară și așa, e foarte bună. Că nu e cu cremă. Adică să curgă crema sau așa, când aveți ori un parastas, ori ceva unde trebuie făcute pachete sau așa, e foarte bună. Eu vă arăt cum arată aluatul și după aia dumneavoastră vă faceți o părere cam cum trebuie să arate. Eu asta vreau să mi-o fac, să o duc cu mine. Atunci am acolo, ele mă așteaptă cu prăjitură. Deci se simte, îl simțiți la mână că e un aluat gras. Deci îl simțiți la mână, să știți. Acum mai pun foarte puțină făină, mai formăm puțin și îl pun la frigider.
Așa, atât. Vedeți cum se vede cât e de gras. Deci așa arată. Ok. Eu acum îl pun într-o pungă de nylon și îl bag la frigider și revin. Haideți să vă arăt pentru umplutură. Eu folosesc rahat. Am și roșu. Verde numai unul, dar foarte bine. Mai bine. Eu acum pun puțină făină pe el. O fac. Și îl fac așa. Vezi? Îl întind. Dacă aveți și mai colorat, e mai bun. E mai bun. Să vă iasă mai faină. Dar acum, pe care aveți. Uite așa. Mie mai mult mi place așa, că atunci când tai, poți să îl tai bine. Nu, acum nu-l întindeți, nu mai puteți. Da, să vedem că eu am mai avut într-o pungă. Să văd că aici e mai mult roza și galbenii puțin. Să vedem dacă mai am mai avut într-o pungă de altfel. Și poate acolo găsesc verde. Aici nu mai am, numai roșu. Roz, nici roșu. Roz. De-aia am zis că dacă cumva aici aș avea și altă. Ăsta nu e așa de bun, dar n-am ce să fac. A, nu, că ăsta e mărunt. Hai să vedem. Hai să luăm un galben. Asta nu e de calitate. Nu știu de unde, cred că de la Lidl mi l-a luat, dar ăsta nu e. L-am folosit de nevoie, l-am folosit și pe ăsta. Acum s-a închis și mașina de cabia, ați auzit-o. S-a închis singură. Mai caut verde dacă găsesc. Atât. Ăla feleacul, dar am uitat să-i spun la Costel să-mi cumpere. Ăla de feleacul, ăla e bun. Ăla e super. Da, eu cred că am destul aici. Vezi, ăsta nu e așa de calitate. Da, mă rog că am pe ăsta land. Acum dacă nu-i colorat, nu-i colorat. Asta e. Așa, o să-l punem noi combinat, așa, ca să cât de cât să se vadă. Noi ne pregătim acum umpluturile și numai bine după aia le facem. Deci merge mai repede, știți? Dacă pregătim. Ok, acum nu mai întâi destul. Asta aici, dacă chiar mai îmi trebuie. Eu îl pun aici pe tava asta să... Așa. Ok. Îmi curăț aluatul, că aluatul sucitorul de rahat,
că dacă încep să întind aluatul, va merge foarte greu. Haideți să măcinăm, ne trebuie cam 200 de grame de nucă, să o măcinăm. O prăjitură foarte bună, bun. Pot să vă spun că e bombă calorică, nu facem toată ziua, dar eu o pun la ochi. Dar normal rețeta de umplutură e așa, 2 albușe, dar 2 albușe, Doamne. 4 albușe de ou, o să vă arăt eu că am 2 aici și mai am 2. 4 albușe de ou, 200 de grame de zahăr și nucă cam 200-250. Deci atât. Dar eu o pun așa la ochi. Eu nu, dar eu v-am zis rețeta atât. Opa. Ajunge atât. Așa, asta o macin eu. Ok. Acum imediat o să bat eu albușele. Asta o lăsăm deoparte că nu mai ne trebuie nuca până acum. Punem aici așa, deci 2 albușe avem de la foi. Și o să mai punem 2 de aici, că gălbenușele le folosim la glazură. O să vedeți. Așa. Gălbenușele lăsăm deoparte. Aici punem puțină sare și le bat bine cu 200 de grame de zahăr și după aia vă arăt. Deci am bătut 4 albușe cu 200 de grame de zahăr. Acum punem nucă. V-am zis, eu nucă am pus-o la ochi. Dacă dumneavoastră doriți, puteți să o cântăriți. Câtă vreți, 200, 250, câtă vreți. Eu deja m-am obișnuit așa la ochi. Numai pentru dumneavoastră vă spun ca să știți. Așa, și a treia umplutură este gem. Deci gem de care doriți. De caise, de căpșuni, de smeură, de prune. De care doriți. Puteți să puneți. De care aveți, mai bine zis. Sau care vă place, de vișine, iar e foarte bun. De vișine. Eu o să mă duc acum, după ce fac umplutura, termin cu nuca, de amestecat bine toată spuma, să mă duc să-mi caut să vedem de care vrea soțul, ce gem vrea. Și când fac, vă arăt de care pun. Revin. Haideți acum să ne ocupăm de aluat. Fac așa. Deci, v-am zis, vă lăsați aluatul, puneți lapte, vi-l lăsați mai moale. Îl împărțim în 4. Eu n-am mai scos acum să-l tai. Dacă doriți, puteți să... Da, să dau eu drumul la cuptor. Așa, ce să-mi pun grătarul
unde trebuie, dar era bine aici. Așa, la 180 dați aluatul. Asta că e mai mică. Așa, asta lăsăm deoparte. Și o să întindem. Eu o întind așa cu făină. Folosesc făină. Nu știu dacă pot cu asta. Prima foaie nu e așa problemă. Ca aia puteți și cu mâinile să o întindeți în tavă. Astea lante. Nu mai probleme. Dar vă folosiți de făină că nu se întâmplă nimic. Uite. Așa, și acum iau tava și pun în tavă și mă duc cu făină, cu mâinile sau cu unde mirolul ăsta și mă duc și întind cât e tava. Tava mea are 30 pe 40, să nu uit să vă spun. Încerc să vă spun, dar eu dacă fac acasă, deci tava mea e stas de 30-40 când fac așa cu foi. Când fac alta, atunci fac în cea mai mare tavă de la aragaz sau cuptor ce aveți. Aia cred că are 40 pe 35, cam așa. Dar asta are 30 pe 40, deci tăvile mele când fac foi, fac numai în astea. Așa. Unde te poate. Așa. Acum punem, cum se spune, gemul. Care doriți. Eu o pun de vișine. Că am zis că să fie și ceva bucăți. Că mie îmi place cu vișine. Deci mai ales vișinele cu nucă. Bine, merge și caisele, nu-i problemă. Deci ce fain e că e numai vișină. Cam un borcan din ăsta de 300 vă trebuie. Mai ales dacă e mai subțire aici, ăsta e mai mult fruct, cum îi zice. Așa. Atât, nu pun mai mult. Aici, hai să mai pun niște vișine. Vișine, cireșe. V-am spus, la gem nu contează. Haideți să luăm altul. Și vă ajutați să întindeți cu făină. Ca să nu vi se lipească, că așa aluatul e foarte bun. Și o să vă stea foarte mult proaspătă, că aluaturile astea cu drojdie vă ține mai mult proaspătă. Prea am noroc aici, dar nu-i bai că mă descurc eu. Uite așa. De-aia trebuie să puneți făină ca asta nu mai putem să o întindem cu ăla și atunci să avem suficientă.
acum punem rahatul. Și verde. Deci îl întindeți așa pentru că mai bine putem să-l tăiem. Vedeți? Acum avem, dacă nu-l mai am acolo din ăla roșu. Și îl fac. Așa, galben. Verde nu mai am. Cum ajunge. Că dacă puneam bucățele, cam așa era. Vedeți? Deci cam așa. Acum venim cu de-a treia foaie. Hai să iau pe asta, că parcă e mai mică. Asta nu mai îmi trebuie. Dacă puneți făină, n-are cum să nu puteți să-l întindeți. Și dacă vi se rupe asta, e mai ales foile la mijloc, nu contează dacă se rupte sau... Vedeți? Ce fain se întinde. Ok. Acum o luăm și o punem. Puteți să o luați pe sucitor dacă doriți, dar eu o pun așa. Așa. Acum punem umplutura de nucă. Foarte bună asta, prăjitura asta se făcea pe timpuri, dar era cea mai bună, mai ales de Crăciun. Și nu numai. V-am zis că e... Mai ales și, cum se zice, și vara, că v-am zis că nu e cu cremă. Asta albușul, el se coace. Uite așa. Uite așa și facem o prăjitură delicioasă, bombă calorică. Vă sfătuiesc să nu mâncați singuri. Să împărțiți. Așa. Să mă spăl pe mână. Iau tava. Asta nu trebuie. Și acum mergem în continuare. Mai avem una și cu ajutorul lui Dumnezeu le-am întins pe toate. Ați văzut ce rapidă prăjitură. Atât că trebuie să lăsați la rece. Minim jumate de oră. Numai să, v-am zis, să lăsați aluatul mai moale. Puneți mai bine mai mult lapte, că dacă e prea, el are grăsime în el și dacă e prea tare, nu puteți să-l întindeți. Vă iasă grăsimea. Dacă vă trebuie, dacă ouăle sunt mai mari, poate o să vă trebuiască și mai multă făină puțin. Să zic, nu cum am pus, că și eu am pus.
mai mult de jumate. La început am pus în castron jumate de kilogram, dar după aia mai m-a trebuit că am pus lapte până astea cu untură, știți că da, bine că nu am pus numai o lingură de untură, dar totuși ce m-am dus eu prost de la început, nu m-am dus egal. Și aici nu mai pot să o, că e spumă. Trebuie să o fac lată mai bine. Aici am eu ceva negru, dar nu știu ce. Ops! Ați văzut? M-am rupt-o singură. Dați așa aer, știi, ca să, când o luați, să lipească de masă. Dacă e chiar prea mare, mai bine o decupați. Asta putem să-l tăiem. Haideți că v-am închis, că l-a sunat pe soțul, nu știu cine, și am zis să nu... Uitați așa. Acum luăm o scobitoare și înțăpăm până jos la pământ, până jos la tavă. Că nu ne trebuie să umfle. Știți că ea atunci se umflă între rânduri. O 180 de grade, proba scobitoarea, dar vreo 40 de minute trebuie. Vă zic eu. Acum depinde cât e de umed și gemul. Eu bag la cuptor și revin. Haideți să vă arăt. Am pus aici gălbenușele, 2 zahăr vanilat și 2 linguri de zahăr pudră. Și le frecăm aici bine. Asta e glazură. Deci gălbenușele le avem de la spuma de ouă ce am amestecat-o, de la crema de nucă. Deci mi-au rămas gălbenușele. Eu acum amestec aici bine, bine. Și asta o să punem pe prăjitură după ce e coaptă. Vedeți? Așa trebuie să fie lichidă. Și asta o punem pe prăjitură după ce ea e coaptă. Și după aia vă arăt eu ce mai facem cu ea. Uitați ce fain e. Ok, revin. Haideți, prieteni, să vedem acum cum arată. Adică să facem proba scobitoarea. Uitați că ea se curată. Așa. Acum eu opresc cuptorul. Și punem crema. Astea, gălbenușul cu zahărul și zahărul vanilat. O punem peste. De la începe să se prindă de foaie. Uite așa. Acum nu iasă ea perfectă, dar
Și eu acum asta o bag așa în cuptorul încins, o țin cam 5 minute până se uscă deasupra. Și o să revin să vă arăt eu mai departe ce fac. Adică cum arată și eu ce fac. Da, haideți prieteni, acum o să auziți mașina de cafea că e la decalcicrare sau cum se spune? Decalcifiere. Că nu mai știu. Haideți să tăiem prăjitura să vedem cum o ieși bine. Primul rând e clar că întotdeauna îmi face mie nervi. Primul rând, mai întăv din astea. Da, cineva de-abia apucă. Să savureze. Da, m-a auzit? O savureze, că tot zicea că mie că nu s-o răcit, ca să tai, nu s-o răcit. Deci care sunteți de vârsta mea, cunoașteți prăjitura. Deci e o prăjitură simplă. Soțul, ce zici? Eu am vrut să o scot, Bun. să o scot din tavă. Uitați ce bine arată. Vedeți? Eu am vrut să o scot din tavă. Nu m-am avut frică să nu o să rupă. Hai, super faină și cu nucă și cu rahat. Uitați ce faină. Vedeți, aici se vede și mai bine. Se vede. Uitați ce faină e. Să fac o poză de jos, că arată mult mai bine. Întotdeauna. Acum nu-i tort, dar e delicioasă. Hai, eu că revin cu poza de jos. Și uitați, prieteni, așa arată prăjitura mea. Rezultatul final la prăjitura Domino sau prăjitura cu 3 creme. Cum doriți să-i spuneți. Sper să încercați această rețetă. Este mega delicioasă. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!